După 1690, când în Ardeal se înstăpânesc definitiv Habsburgii și dau mare atenție poporului săsesc privilegiat, siluirile ajung aproape de necrezut. Satele românești sunt stoarse de bani, țăranii chinuiți, exploatați. Mulți se gândesc la fugă, încât jupanii sași hotărăsc să ardă pe rug orice român care vrea să treacă granița. În multe locuri, sașii, dornici de a pune mâna pe pământurile românești, alungă cu armata pe români din satele lor. În 1751 izgonesc astfel pe toți românii din cercul Nocricului. Bieții oameni rămân pe drumuri în miezul iernii. Habsburgii, gândindu-se la o colonizare a Ardealului cu nemți din Carintia și Stiria, trimit în Ardeal în 1754 pe consilierul Seiberg, iar acesta face toate pregătirile necesare. Alege satele unde ar fi bine să fie colonizați nemții și îndeamnă pe sașii să-i izgonească pe români de acolo. Sașii îndată alungă pe românii din Slimnic, Șura Mică și Vurpăr, aproape de Sibiu, nimicindu-le întreaga gospodărie. În multe ținuturi, abuzurile au dat naștere unor adevărate revolte. Românii din Valea Rodnei, în același an 1754, bătură pe slujbașii sași și se răzvrătiră împotriva administrației lor. Iar cu 4 ani mai târziu, se plâng cu multă durere împărătesei Maria Terezia că sașii calcă în picioare toate drepturile dumnezeiești și omenești, cer dijme și dări peste dări, cer bani după fiecare vită, zicând că pădurile și câmpurile sunt ale lor, apoi măresc necontenit sumele acestor dări. Dacă le place, ori avem, ori nu avem de lucru, trebuie să plecăm la vânat, căci altfel ne prind și ne bat. Dacă nu poți plăti, te prind, te leagă, te închid, ridică în toate satele furci de spânzurat, îți leagă pietre de picioare și te batjocoresc și chinuiesc până ce dai banii. Iau atâta de la noi cât nu putem da și nu vor să ne dea niciodată chitanțe de cât am dat, ci mai vin comisarii care ne arată răvașurile unde putem vedea că am dat mai mult decât se cuvenea. Iar dacă îi rugăm să ne dea înapoi banii ce i-am dat pe deasupra, ei râd și spun: vii plătește crăiasa. Și asupririle și izgonirile românilor din satele lor continuă și mai departe. În 26 aprilie 1776, orașul Sibiu hotărăște alungarea românilor din comunele Șura Mare, Hamba, Slimnic, Vurpăr, Noul Săsesc, Cașolț, Gușterița, Bradu și Roșia Săsească. Cu câteva zile mai târziu, bieții români din aceste sate sunt cu toții muritori de foame pe drumuri, iar gospodăria lor ajunge pe mâini săsești. Se făcură plânsori la o cârmuire, se făcură anchete și în sfârșit trebuie să intervină însuși guvernatorul, baronul Bruckenthal, ieși să declare că satele curat românești au la pământ și păduri aceleași libertăți ca și cele săsești, de asemenea aceleași libertăți le au și românii, care trăiesc în unele comune împreună cu sași. Toți românii de pe pământul săsesc sunt pe deplin liberi de a-și organiza gospodării și de a-și face clădiri după bunul lor plac. Cu toate acestea, românii nu se mai putură întoarce la vetrele lor, decât abia târziu către 1800, când firește nu mai erau în viață decât vreo câțiva dintre cei izgoniți. Nu e astfel nicio mirare dacă și astăzi poporul cel mai bogat în Ardeal sunt sașii. În gospodăriile admirabile ale țăranilor sași, în averile instituțiilor lor, e truda și sunt lacrimile a sute de generații românești, exploatate mai rău decât niște cete de robi. Când în 1792 românii înaintează împăratului cererea lor, Supplex Libellus Valachorum, și în dieta de la Cluj e vorba despre români, sașii declară cu toată tăria că pe teritoriul regesc românii nu sunt băștinași, ci sunt veniți din țările vecine, că niciodată n-au avut niciun drept
și că deci e nemaipomenită îndrăzneală din partea lor să ceară ceea ce nu li se cuvine. În sfaturile orașelor săsești și mai ales în ședințele universității, cu toții țipară că orice concesiune li s-ar face românilor e o primejdie pentru sași. Înaintară apoi o mulțime de memorii împăratului, bascoaseră și broșuri în Viena ca să combată cererile noastre. Și năzuința lor izbuti, românii din ținuturile săsești și după Revoluția franceză rămaseră în aceeași stare umilită în care erau până atunci. Când în 1837 episcopul Moga înaintează Dietei din Sibiu un memoriu cerând o ușurare pe seama românilor din pământul săsesc, sașii nici nu vor să audă de cererile lor, ci aruncă la coș memoriul. În 1842, însă cererea se repetă, cu și mai mare stăruință fiind, înaintată nu numai de episcopul Moga, ci și de colegul său unit, episcopul Lemenii, care afirmau cu mare tărie drepturile românilor uzurpate de sașii. S-ar părea că vrem să împrumutăm soarelui lumină dacă ne-am apucat să dovedim pe larg dreptul egal al românilor cu sașii, zic episcopii în memoriul lor. Dieta însă e surdă și de astădată. Nici nu putea fi altfel. Ungurii câștigaseră tot mai multă putere, iar sașii, după vechiul lor obicei, căutau să se dea cu cel tare. Până ce curtea de la Viena ținea în frâu pe unguri, sașii erau alături de dânsa. După 1830 însă, când ungurii începură să se ridice impetuos împotriva Vienei, sașii trecură de partea acestora. Între ei se născu o legătură strânsă, frățească, al cărei scop în mare parte era asuprirea noastră. Anul 1848, aducând egala îndreptățite a popoarelor, universitatea, săsească, nemai având încotro, se învoiește și ea ca în sfaturile comunale să fie primiți și români, de asemenea, ca diferite comune să sprijinească pe preoții români și admite ca și copiii românilor să poată intra la meserii, dar numai când vor fi împlinite toate condițiile de care atârnă primirea ucenicilor și îndreptățirea de a putea fi meseriași. Iar condițiile fiind stabilite de dânsii, era firesc că românii niciodată nu corespundeau celor ce li se cereau. Ridicarea unei clase de industriași români trebuia înăbușită, deoarece ar fi fost în paguba industriașilor sași. Când în preajma Dietei din mai 1848 se discuta în toate părțile chestia unirii Ardealului cu Ungaria, iar românii în adunarea de la Blaj se rostiseră împotriva ei, sașii ținură și ei o întrunire, se înțeleseră să admită unirea și în ședințele Dietei din 29 mai votară cu toții alături de ungurii. Îndată ce însă armatele împărătești începură să pătrundă în Ungaria, sașii părăsiră cu toții pe unguri, se declarară credincioși împăratului și rămaseră sub aripile ocrotitoare ale generalului Puchner, înrolându-se vreo câțiva inși în oștire. În vreme ce noi alcătuiserăm legiuni întregi și susțineam lupte înverșunate pe Mureș și în munții Apuseni, sașii stăteau frumos pe la casele lor, fără să știe măcar ce-i războiul. Iar drept răsplată pentru această minunată credință săsească, împăratul, după înfrângerea ungurilor, întări din nou toate privilegiile pe care le avuseră înainte de 1848 și umplu toate slujbele înalte cu dânsii. Fruntașii noștri în aceeași vreme erau arestați și bătuți. Când, după războiul cu Italia, în 1859, Viena se simțea slăbită și căuta o împăcare cu ungurii, sașii, văzură că de aici încolo viitorul va fi iarăși al ungurilor. Căutară, deci, să se apropie de ei. Văzuseră că pentru privilegiați, în Ardeal românismul e o primejdie,
și de aceea se năzuiră acum să alcătuiască din nou vechea alianță împotriva noastră. În 1860, la sărbările săsești din Bistrița, invitară pe toți fruntașii ungurilor ardeleni, pe conții Telechi, Betlen, Eșterhâzi, Bânfi, Mico, ba veni și fostul ministru, baronul Losif Eotvos. Sașii îi primiră cu mare alai, cu avântate discursuri de înfrățire. Seara aranjară un bal la care se juca ceardaș și vals deopotrivă, ținură și unii și alții toasturi, sărbătorind împăcarea ungaro-săsească și închinând pentru o frățească bună înțelegere în viitor. Urmările acestei înfrățiri aveam să le simțim tot noi. În 1867 se făcu împăcarea între Viena și unguri și de atunci încoace sașii deveniră vrednici ucenici ai ocârmuitorilor țării. Pe toate terenurile căutară să năbușească mișcările noastre în teritoriile unde locuiam împreună cu dânsii. Cu toții erau credincioși dorințelor lui Schenker, care scria pe față că datoria sașilor în viitor e să meargă mână în mână cu maghiarii. Dacă ar fi fost cu putință, ar fi adus din nou zilele din veacul XVII, primind însă și ei unirea cu Ungaria și păstrându-se legea pentru egala îndreptățire votată în 1848, își pierdură și ei viața lor autonomă. În 1876, universitatea lor, care până atunci era un corp politic, un mare sfat național, din care făceau parte toți fruntașii orașelor și instituțiilor săsești, se transformă total. Pădurile și moșiile ce le stăteau la îndemână alcătuiesc un fond, din care au să susțină școli și biserici în fostul pământ crăiesc. Deci din veniturile lor sunt datori să contribuie și la susținerea școlilor și bisericilor românești. Universitatea are să chivernisească aceste averi și să îngrijească de o împărțire echitabilă a ajutoarelor. De la 1876 încoace, politica lor s-a legat apoi tot mai strâns de politica ungurească, încetează de a mai avea un drum al lor propriu. Le dispare orice simț de demnitate și în sufletele conducătorilor lor își face lor un reptilism urât, care le cuprinde în câțiva ani întreg poporul. Față de unguri, nu mai au niciun fel de rezervă, nu-i mai interesează decât faptul că românii se ridică. Cu ochi plini de pismă, urmăresc progresele noastre și se zbat pe toate cărările să ne stăvilească. Se aliază cu ungurii, fiindcă îi văd tari și văd că și scopul politicei ungurești e nimicirea noastră. Nu vor să priceapă că înfrângerea noastră, care suntem cel mai puternic element nemaghiar, însemnează înfrângerea principiului naționalităților și biruința supremației volnice ungurești, care ne sapă mormântul nu numai nouă, ci și mult ocrotitului popor săsesc. Astfel se întâmplă că în vreme ce neamurile nemaghiare de sub stăpânirea ungurească se apropie între oaltă, se întovărășesc și alcătuiesc în Parlamentul din Budapesta, un partid al naționalităților. Sașii, nu numai că nu vor să facă parte din această alianță, ci intră de-a dreptul în partidele guvernelor ungurești, susținându-le toate faptele și toate planurile de ungurizare. Și consecvenți întregului lor trecut, nu intră decât în partidul celor de la putere. Dacă acesta a căzut, sașii îl părăsesc și trec la cel care îi urmează. Până ce vechiul partid liberal al zdrobitorului de naționalități, Coloman Tișa, era tare și conducea țara, sașii erau membrii lui. Când partidul căzu și la cârmă ajunse coaliția partidelor Kossuth-independente, sașii se alăturară acestei coaliții. Căci apoi, în 1910, vechiul partid liberal învie sub numele de Partid al Muncii Naționale și sub conducerea contelui Ștefan Tișa, fiul lui Coloman, zdrobi pe cossutiști și luă frânele conducerii.
Jupanii noștri își părăsiră iarăși ortacii și trecură iarăși sub aripile calde ale ocârmuitorilor, liberali de odinioară. Că toate guvernele căutau să zdrobească pe nemaghiari, asta avea puțină importanță pentru sași. Ei se mulțumeau cu făgăduința ce li se făcea, că legile de maghiarizare nu vor fi aplicate față de ei. Nu voiau să vază că în realitate această făgăduință nu-i altceva decât mărinimia lui Polifem, care îi promite lui Odiseu că nu-l va mânca decât după ce îi va fi mâncat tovarășii.